Cum să tratezi diareea la găini ouătoare? Este posibil ca un fermier începător de păsări de curte să nu știe răspunsul la această întrebare. Dar este important să înțelegem ceea ce contează ca diaree, deoarece scaunele libere nu sunt un motiv de îngrijorare. Dacă pasărea este letargică, bea mult, refuză mâncarea și se comportă ciudat, atunci ar trebui să te gândești cum să o tratezi. Dacă o persoană nu înțelege și întâi a întâmpinat o astfel de problemă, atunci ar trebui să evalueze starea generală a puiului și să-l planteze cât mai curând posibil, altfel întreg puiul poate muri. Păsările mor adesea în număr mare din cauza infecției cu virusul, dar există și alți factori care pot duce la probleme similare. Hipotermie. Când o găină doarme pe un pat umed, este frig în casa găinilor, atunci corpul ei se află într-o situație stresantă. Acest lucru slăbește sistemul imunitar, duce la dezvoltarea de boli virale și infecțioase. Din acest motiv, agricultorii de păsări de curte sunt sfătuiți să reînnoiască în mod regulat stratul superior al gunoiului și să mențină temperatura optimă în cotlet. Tulburări de dietă sau, în termeni simpli, deficiență de vitamine. În acest caz, merită să adăugați pansament, adăugați vitamine. O astfel de decizie va fi corectă, mai ales dacă problema cu scaunul a apărut în extrasezon, iar pasărea nu are simptome evidente ale virusului. Infecție intestinală. Ingerarea bacteriilor patogene și reproducerea activă a acestora este periculoasă. Antibioticele vor ajuta la corectarea situației, la salvarea vieții păsării. Principalele semne ale infecției intestinale sunt cheaguri copioase de mucus sau sânge în excremente, refuzul de a mânca, letargie. O astfel de găină ar trebui izolată, deoarece bolile infecțioase se răspândesc rapid. Virus în organism. Se crede că o boală virală nu poate fi vindecată, dar această afirmație poate fi contestată. O pasăre cu suspiciunea de virus este izolată de găină. Dacă este necesar, îi dau antibiotice, schimbă gunoiul, monitorizează puritatea apei și adaugă regulat hrană. Otrăvire. Fiind pe o gamă liberă, un pui poate mânca ceva în neregulă, ciuperci, pinten, rostopască. Aceste ierburi pot duce la otrăvire. De asemenea, pasărea este adesea otrăvită cu metal. O astfel de otrăvire este cauzată de depozitarea necorespunzătoare a hranei, utilizarea de vase de aluminiu și zinc în acest scop. Schimbare de putere. În acest caz, situația nu este periculoasă, deoarece este temporară. Imediat ce păsările de curte se obișnuiesc cu noul aliment, scaunul va reveni la aceeași consistență. Apa murdară. În cazul în care apa din băutor este nepoluantă, atunci creează un mediu favorabil pentru reproducerea florei patogene, ceea ce crește șansele de otrăvire. Înlocuirea regulată a apei în băutor va ajuta la evitarea unor astfel de probleme. Lichidul ar trebui să fie proaspăt și lizibil. Infecție cu paraziți. Helmintele sunt un alt motiv al modificărilor scaunului. Ouă parazite pot fi găsite în apă și sol. Pentru a evita infecția, nu uitați de prevenire. Faceți în mod regulat, oferind găinilor medicamente de specialitate. Înmiscare. Se crede că puii au un timp greu de transportat. Schimbarea locului de reședință și alimentația obișnuită duce la dezvoltarea diareei. Dar situația se stabilizează de îndată ce pasărea se adaptează condițiilor de viață. Furaj de grad scăzut. De asemenea, duce la deficiență de vitamine, slăbește organismul. Însă merită să înlocuiți hrana, să reconsiderați dieta, iar problema va fi rezolvată de la sine. Boli infecțioase. Există o serie de boli care duc la dezvoltarea simptomelor similare. Pastoreloza, agentul cauzal este bacteriile pastorele, rezistente la factorii de mediu. Microorganismul patogen afectează atât păsările sălbatice, cât și păsările de curte.
Rămâne mult timp în cadavre, gunoi de grajd, apă. Boala apare atât în forme acute cât și cronice și este denumită în mod popular holera păsărilor. Puloza sau tifosul apare când agenții patogeni intră în sistemul digestiv al puiului. În acest caz, pasărea bolnavă produce ouă, din care ies pui infectați. Dacă tifoidul devine cronic, atunci puiul poate fi bolnav cu acesta de-a lungul vieții. Salmoneloza este o boală binecunoscută bacteriană cu simptome specifice cu care o persoană poate fi infectată. La pui bolnavi, pleoapele se umflă și se lipesc, iar articulațiile devin slabe. Găinile depunătoare cad pe spatele lor și își smucesc labele. Infecția apare prin apă, precum și prin picături aeriene, de la persoane bolnave. Salmonela pătrunde cu ușurință în coaja ouălor și poate ucide păsări adulte și animale tinere. Coccidioza, boala este cauzată de paraziți și este mai frecventă la animalele tinere decât la adulți. Infecția cu paraziți apare atunci când o pasăre sănătoasă intră în contact cu una bolnavă sau recent bolnavă. Întrucât după vindecare încă 7-8 luni, puii sunt considerați purtători de paraziți. Simptomele diareei la pui. Atenție la următoarele modificări, indicând că nu totul este în ordine în corpul puiului. Iarna sau vara, pasărea este lentă, slabă. Refuză mâncarea, are un apetit slab. Deranjat de setea puternică, puiul bea mult. Consistența scaunului se schimbă, apar șiruri de sânge, mucus și un miros fetid. Temperatura corpului este crescută. Diaree verde. În cazul în care gunoiul a dobândit o nuanță similară, trebuie considerat un semn al mai multor boli. În cazul bolii Newcastle, un miros putrid apare în excremente, coordonarea mișcărilor este afectată și mucusul curge din cioc. Cu un curs prelungit, apare paralizia, apar dificultăți de respirație. Pastoreloza, scoicul se usucă sau își schimbă culoarea, devine roșu aprins, orbirea se dezvoltă la pui. Boala decurge pe fondul creșterii temperaturii corpului. Taburetul de pui este lichid, având o tentă caracteristică gri-verde. Dacă excremente seamănă cu jeleu verde sau dacă există și alte semne de infecție, atunci ar putea fi tifoid. Trichomoniaza, boala este însoțită de diaree cu miros puternic de putregai. Diaree albă. La pui se observă în două cazuri. Când este infectat cu salmonela. În faza inițială, găina ouătoare dormește mult, șuierile se aud în vis, refuză să mănânce. Puloză, transmisă de la păsările sălbatice și rozătoare, odată cu dezvoltarea bolii, cloaca este înfundată cu descărcare albă. Diaree galbenă, maro. El spune că pasărea nu este în regulă cu ficatul. Unul ar trebui să fie atent la viermii care pot pătrunde în acest organ. Și de asemenea, diareea galbenă sau brună este considerată ca un simptom al bolii Gumboro, când infecția adulților apare de la pui. În același timp, următoarele simptome sunt îngrijorate. Puiul tremură, penele sale sunt dezgropate. Ea refuză mâncarea. Fecale cu sânge. Infecția cu coccidioză este însoțită de apariția diareei cu sânge. Acesta poate fi rezultatul consumului de furaje de proastă calitate. Cel mai adesea, păsările sunt bolnave sub vârsta de 2 luni, nu mai mari. Boala se îngrijorează toamna sau primăvara. Culoarea pieptenei se schimbă la pui, se luminează, pasărea este letargică, apatică. Cum să recunoască diareea? La găini ouătoare, scaunul are propriile sale caracteristici. Dacă apar bule de gaz, mirosul excrementelor s-a schimbat, atunci ar trebui să vă gândiți la cauzele problemei. Când pasărea a devenit letargică, apatică, comportamentul ei s-a schimbat, acest lucru ar trebui considerat ca un simptom al infecției. Dacă observați un amestec de mucus, sânge, pete în excremente, apoi izolați puiul, este foarte probabil să fie bolnav. Litiera obișnuită este de 2 tipuri. Intestinal.
Acestea sunt granule formate, de culoare maro, însoțite de pete de acid uric, sunt albe. Dacă forma excrementelor este inegală, consistența s-a schimbat, a apărut un miros neplăcut, atunci este timpul să ne gândim la prezența defecțiunilor în activitatea corpului păsărilor de curte. Cecală. Astfel de excremente sunt numite și noaptea, au o consistență lichidă, deoarece se formează în lumenul rectului. Observat o dată pe zi. Dacă consistența excrementelor s-a schimbat, atunci acest lucru ar trebui considerat ca un semn alarmant. Metode de tratare a bolilor. Acasă, vindecarea unei păsări nu este atât de ușoară, deoarece testele de laborator sunt deseori necesare pentru a face un diagnostic precis. Antibiotice. Doza este determinată de medicul veterinar, deoarece doar medicul poate găsi medicamentul potrivit. Se preferă mijloacele sub formă de picături. Acestea sunt amestecate în apă și administrate pui. Dacă nu este posibil să consultați un medic, atunci sunt preferate remedii universale. Când nu există nicio farmacie veterinară în apropiere, puteți oferi păsării un antibiotic uman, de exemplu, levomicetin sau biseptol. Probioticele. Flosan Emprobio, potrivit pentru păsări, li se administrează, urmând cu strictețe instrucțiunile. Puteți suplimenta dieta cu lapte cojit. Aceasta va ajuta la refacerea microflorei după terapia cu antibiotice. Vitamine. Cel mai bine dat după recuperarea completă. Luând antibiotice slăbește organismul, următoarele suplimente vor ajuta la restaurarea acestuia. Undevit este un medicament universal care accelerează procesele metabolice din corpul păsărilor. Biovit este un aditiv complex pentru furaje, care va ajuta găina ouătoare să se recupereze de la boli și infecții. Trivit acționează ca un agent profilactic, ajută în lupta împotriva deficienței de vitamine. Remedii populare. Dacă pasărea este otrăvită, atunci trebuie să se facă următoarele. Adăugați băutorul carbon activat, cristal de permanganat de potasiu. Un decoct de orez și ovăz va ajuta. Acesta este administrat straturilor, deoarece are un efect astringent. Și în același timp, nu va permite păsării să slăbească, să piardă forța. Puii se mai poate da un decoct din coaja de stejar, partiții de nuc tocate. Prevenirea bolilor. Este după cum urmează. Merită să păstrați pasărea curată, să schimbați regulat gunoiul. Monitorizați calitatea furajelor, schimbați apa în fiecare zi. Când cumpărați pui noi, păstrați-i separat timp de 2 săptămâni, în acest timp vor apărea infecții, dacă există. Efectuează în mod regulat tratamente antiparazitare, dă vitamine straturilor. Eliminați probabilitatea ca rozătoarele să intre în puiul de pui, evitați contactul păsărilor de curte sălbatic. Diareea pentru pui este periculoasă din cauza deshidratării, pasărea slăbește, pierde interesul pentru alimente. Aceasta este considerată un motiv pentru izolarea ei. Pentru a afla motivul schimbării stării straturilor, acestea sunt evacuate, arătate medicului și tratate. Acest lucru permite fermierului de pasăre să salveze cotletul și să evite pierderea masivă de animale. Acum la final te rog să dai un like acestui video, să te abonezi și să vezi ce video ti-am pregătit la final. Eu îți mulțumesc și te aștept la viitorul videoclip.